nu o să pot filma orice pentru că această zonă este mai sensibilă. Femeile pur și simplu și-au scos scaunele în fața apartamentului și își așteaptă posibili clienți, cum este și această persoană. Bine ați venit în Napoli, dragi prieteni, locul unde poliția nu are autoritate. Pur și simplu oamenii sunt jefuiți pe stradă în miezul zilei și poliția nu face nimic. Armata este aici, nu face nimic. Asta este realitatea. El este tipul care a pierdut cam 150 de euro până acum. Why? Perché? Perché no? Volevo vedere che succede là, perché no? Devin și irascibil. È stato pure coraggioso perché c'era un'altra persona, se ne andava. Așa s-a ajuns. Armata trebuie scoasă pe stradă pentru a proteja cetățenii de imigranți. Este ireal, am văzut și în Roma, cam așa se fac cumpărăturile. Magazinul de desubt, iar doamna pur și simplu s-a așezat la umbră. Avem și aici foarte multe persoane care dorm pe stradă. Pe aici este mai mult sau mai puțin ca în junglă. Știți, Italia, țara unde poți să treci, să traversezi strada pe oriunde, fără probleme. Avem tutun 20 de euro, baxul 2 euro pachetul, fiecare vinde ce poate. Priviți cum arată hârtia igienică aici, Trump, Putin. Nu știu cât de legal este să circuli pe drumurile publice în aceste condiții, dar salutare prieteni și bine v-am regăsit, bine ați revenit într-o nouă aventură. Am revenit în Italia pentru că, din câte se pare, mormântul lui Vlad Țepeș s-ar afla aici, în această țară. Da, ați auzit bine, cel mai de temut principe Valah, cel care a dat naștere legendei lui Dracula, ar fi înmormântat aici, fix în acest oraș, în Napoli. Mulți cercetători susțin această teorie încă de prin 2014. Acum, cum au ajuns italienii să ne-l confisce pe Dracula și să atragă turiștii de partea lor, asta o să aflăm în acest vlog. Înainte să mergem mai departe, vreau să vă vorbesc câteva secunde despre sponsorul vlogului de astăzi, și anume Vasco Translator V4. Dacă ne urmăriți vlogurile, știți că în Ucraina am avut multe probleme pentru că cei de acolo nu vorbesc engleză, eu nu vorbeam limba locală, iar comunicarea a fost cu probleme. Ei bine, cu ajutorul acestui dispozitiv micuț am rezolvat această problemă. Cu ajutorul lui vă puteți descurca în orice situație, puteți comunica cu oricine, indiferent de limba vorbită. Bună ziua! Pentru a ajunge în centrul orașului de aici este mai bine să iau metroul sau taxiul? Buongiorno, io ti consiglio di prendere la metro perché questa zona è molto trafficata e risparmieresti anche. Bună dimineața! Vă sfătuiesc să luați metroul pentru că această zonă este foarte aglomerată și ați economisi și bani. Pot cumpăra biletele online sau trebuie să merg la ghișeu? Posso acquistare i biglietti online o devo passare allo sportello? Sì, certamente, per non fare la fila è meglio acquistarle online. Da, cu siguranță. Pentru a evita coadă, este mai bine să le cumpărați online. Vasco Translator V4 traduce instant în peste 70 de limbi cu o acuratețe de 96%, folosind 11 motoare de traducere pentru a selecta cea mai bună opțiune în funcție de perechea de limbi selectată. Are chiar și o funcție de traducere foto, face o poză la un meniu, un semn sau orice altceva, orice text, iar traducerea îți apare instant în limba ta. În plus, nu ai nevoie de Wi-Fi sau telefon separat, are internet nelimitat, gratuit pe viață. Este perfect pentru călătorii, nu necesită nicio configurație, nicio aplicație, nici măcar o cartelă SIM suplimentară. Tot ce trebuie să faci este să îl pornești și să începi să traduci. Bateria te ține până la 5 zile, funcționează excelent chiar și în locuri aglomerate. Dacă sunteți interesați de un astfel de dispozitiv, am pentru voi un cod de reducere. Folosiți codul COSMIN5 la achiziționare și beneficiați de o reducere de 5%. Se poate combina cu alte oferte pe care le găsiți pe site-ul oficial. Atât linkul cât și codul de reducere le găsiți în descrierea acestui vlog. Nu ezitați să aruncați o privire, din punctul meu de vedere merită. Eu mulțumesc Vasco Translator V4 pentru că ai ales să sponsorizezi acest vlog, iar noi ne întoarcem la ale noastre. Ei bine, totul a început când o studentă care își pregătea lucrarea de licență a observat un mormânt ciudat în cimitirul bisericii Santa Maria la Nova. A decis să trimită câteva poze către istoricul Raffaello Glini, care a concluzionat că acea piatră
piatră funerară cu elemente ale Ordinului Dragonului nu are nicio legătură cu vreo familie nobiliară din Italia, ci cu una dintre familiile domnitorilor din România. Tot în jurul acestui subiect, aceeași cercetătoare, Erika Stella, care își făcea doctoratul la Universitatea din Tallinn, a găsit dovezi care sugerează că Vlad Țepeș a fost capturat, dar mai apoi răscumpărat de fiica sa. Biserica Santa Maria la Nova este locul unde se spune că ar putea fi îngropat Vlad Țepeș. Acolo mergem și noi astăzi, pentru că acesta este motivul pentru care am venit în această zonă să vedem mormântul. Țepeș a fost un personaj legendar al epocii medievale, voievod al țării românești de 3 ori și un redutabil oponent al Imperiului Otoman, dar nu cred că are rost să intrăm mai mult în detalii, pentru că toată lumea știe cine a fost. Cam acesta este planul pentru astăzi. Mergem către biserică, vedem ce găsim acolo, după care o luăm la pas prin oraș, pentru că ar fi păcat să nu-l explorăm. Vedem ce găsim, mergem prin cartiere și prezentăm ceea ce vedem. Un alt lucru foarte important, dacă încă nu v-ați abonat de la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți, pentru că este gratis, iar pe noi ne ajută foarte, foarte mult să creăm conținut în continuare. Nu uitați să dați un like acestui vlog și să vă lăsați ca de obicei părerile în comentarii. Puțin aglomerat pe aici, dar ne descurcăm. Foarte, foarte multe scutere, mașini, o aglomerație de nedescris, nu și în această zonă, dar o să vedeți ceva mai târziu. Haideți că aici se trece pe roșu, toată lumea traversează pe roșu. Suntem în Napoli. €10 costă, 5 euro de persoană. Haideți să căutăm mormântul lui Vlad Țepeș. I-am găsit imaginea chiar la intrare. Văd că aici se lucrează, se reconstruiește. Chiar la intrare găsim mormântul lui. Nu ai cum să-l ratezi. Este atracția principală. Există mai multe ipoteze și teorii care încearcă să demonstreze cum a ajuns Vlad Țepeș în acest mormânt. În clipul de astăzi o să discutăm pe scurt doar despre 2 dintre ele. Acesta este mormântul. Aici avem și un monitor unde ne este explicat în detaliu cum a ajuns aici, cum au ajuns ei la această concluzie, de fapt. Văd că au și limba română. Dracula, stăpânul nopții, și Napoli, orașul soarelui, ar fi 2 concepte îndepărtate. Dar vorbind despre Dracula, faimosul vampir, vorbind despre Transilvania, actuală România, vorbind despre un castel. Dar de ce legenda vorbește despre un mormânt al lui Dracula chiar în Napoli? Ipoteza exilului în Italia. Această teorie sugerează că după ce a fost capturat de otomani în jurul anului 1476, Vlad ar fi fost eliberat sau ar fi scăpat și ar fi ajuns în exil în Italia. S-ar presupune că a trăit sub un nume fals undeva prin această zonă. Motivele includ protecția oferită de familiile nobile italiene, mai ales cele cu legături puternice cu papalitatea, care l-ar fi considerat un apărător al creștinismului împotriva Imperiului Otoman. În acea perioadă, familiile nobiliare din Italia găzduiau adesea nobili exilați pentru a-și crea alianțe sau pentru a-și spori influența. Va trebui să vorbesc ceva mai încet, până la urma urmei ne aflăm într-o biserică. Un lucru foarte important, această sculptură a fost finanțată de Guvernul României. O a doua ipoteză ar fi cea legată de fiica lui Vlad Țepeș. Se spune că una dintre fiicele lui s-ar fi căsătorit cu un nobil de aici, din Italia, din Napoli mai exact. După ce Vlad a fost eliberat de otomani, aceasta ar fi facilitat mutarea lui în Italia la invitația ginerului său. Dacă fiica lui a trăit la Napoli, ar putea explica motivul pentru care se crede că în această biserică se află mormântul lui, pentru că aici sunt înmormântate familiile nobiliare, avem nobili peste tot, mormintele lor sunt peste tot, în toată biserica, care, vă spun sincer, nu este mică, mă așteptam să fie mult mai mică, doar că este goală, nu este nimeni. Turiștii vin, fac poze cu mormântul lui Vlad Țepeș, mormântul lui Vlad Țepeș în ghilimele, pentru că nimic nu este sigur și cam atât. În rest este pustiu. Priviți și voi. De arătat arată foarte, foarte frumos. Bine, toate bisericile din Italia arată extraordinar din punctul meu de vedere.
Cercetătorii italieni susțin că anumite inscripții și simboluri de pe piatra funerară seamănă cu cele ale familiei lui Vlad Țepeș, sugerând o legătură de familie. Totuși, interpretarea acestor simboluri nu este acceptată de toți specialiștii. Chiar dacă aceste ipoteze sunt fascinante pentru ei, nu sunt susținute de dovezi clare. Nimeni nu poate să îmi spună că în spatele acestei pietre se află într-adevăr trupul lui Vlad Țepeș. Nu înțeleg de ce nu au dat piatra deoparte și să caute osemintele. Acesta rămâne un mister până în acest moment. Dar da, nu știu ce să zic, să-mi lăsați voi părerile în comentarii, ce credeți. Aici este înmormântat Vlad Țepeș sau se găsește în România, în una din cele două biserici despre care încă nu am vorbit, dar cred că o să vorbim pe scurt, poate mai în detaliu când o să ajungem în România, la castel. Conform datelor istorice din România, se crede că Vlad Țepeș a fost ucis în decembrie 76, dar locul exact al înmormântării rămâne incert, fiind menționate locuri ca Znagov sau mănăstirea Comana, construită chiar de el. Priviți cum arată această zonă. Dacă tot am intrat, mergem peste tot, nu ne oprim doar la mormântul lui Vlad Țepeș. Vizităm tot, pentru că e păcat, din punctul meu de vedere. Și nu e nimeni, sunt doar eu și Andreea. V-am spus, repet, toată lumea vine până la intrare, face 2-3 poze și pleacă, pentru că mormântul este la intrare. Asta este. Simbolul dragonului menționat de cercetători ar fi legat de Ordinul Dragonului creat de regele Sigismund în anul 1408. Ordinul era destinat elitelor din rândul nobililor, militarilor și clerului, iar Vlad Dracul, tatăl lui Vlad Țepeș, a fost membru. Nu se știe dacă și Vlad Țepeș a făcut parte din Ordinul Dragonului, dar legătura pe care familia lui o avea cu Ordinul Dragonului este foarte bine documentată. Cam asta a fost. Cam așa arată locul unde se spune că ar fi înmormântat Vlad Țepeș. Intrarea costă 5 euro, nu este foarte mult, dar se adună. Oamenii știu să facă bani, nimic de zis. Ne l-au confiscat pe Vlad Țepeș, pe Dracula și fac bani. Nu știu ce să zic, nu știu cum să abordez această problemă delicată, mai mult sau mai puțin delicată. Nu știu dacă este bine, dacă nu este bine. Nu sunt de acord cu această poveste. Nu cred că, într-adevăr, Vlad Țepeș este înmormântat aici. Mă gândesc că dacă ar fi fost așa și oamenii ar fi avut dovezi concrete, ar fi căutat în mormânt, ar fi găsit oase și s-ar fi putut demonstra foarte simplu, dar nu se procedează astfel, pentru că este bine pentru ambele tabere, cred, ca povestea să rămână așa în suspans. Fiecare mănâncă câte puțin de pe urma acestei legende. Acum o luăm la pas prin Napoli, vedem ce găsim, ce surprize ne rezervă acest oraș. Centrul vechi ar trebui să fie în acea parte, acolo ne îndreptăm. Va trebui să mâncăm ceva, dar mai întâi va trebui să ne cumpărăm apă, pentru că murim de sete, este foarte cald și astăzi, cu toate că suntem în septembrie, vara a trecut, nu și aici, din câte se pare. Da, nu avea cum să nu venim în cartierul spaniol, este, cred că, locul cel mai vizitat de turiști. Nu cred că există turist care să viziteze Napoli fără să vină și în acest cartier. Arată foarte, foarte frumos din toate punctele de vedere. Avem foarte multe restaurante, terase, după cum puteți vedea, mesele pur și simplu sunt puse pe stradă, mașinile nu au cum să mai treacă pe aici, doar scutere și cam atât. Un loc unde avem parte de umbră și răcoare, perfect, în momentul în care iei la pas acest oraș. Noi am fost și acum 2 ani, sau acum 3 ani, mai bine zis, chiar la început, în momentul în care am început să facem vloguri. Am venit aici, în Napoli, și am făcut un vlog. A ieșit cum a ieșit, dar asta este. Cu toții trebuie să începem de undeva. Acum am revenit. Atunci nu știam că mormântul lui Vlad Țepeș se află aici, posibilul mormânt. În momentul în care călătorești, în modul în care o facem noi, vezi lucrurile cu alți ochi, analizezi lucrurile dintr-o altă perspectivă. Așa că am dat peste mormântul
lui. În rest, multe lucruri nu s-au schimbat. Napoli rămâne în continuare unul din cele mai mizerabile orașe din Italia. Este acolo sus, lângă Palermo. Dacă ați văzut clipurile de anul trecut, știți ce am găsit în Palermo. Ei bine, și aici, mai ales în zona unde avem noi cazarea, o să ajungem ceva mai târziu. Acolo lucrurile stau foarte, foarte prost pentru acest oraș. Dar aceasta este situația. Foarte multă mizerie, foarte multe persoane dubioase pe străzi. Nu mai spunem de faptul că Napoli în continuare nu este un oraș sigur, este un oraș mai mult sau mai puțin periculos, haideți să-i spunem așa, pentru că nu este foarte periculos, doar că trebuie să ai grijă în momentul în care vii pe aici, pentru că pur și simplu poți fi călcat pe stradă, pe trotuar de scutere, dar din punct de vedere turistic atmosfera este perfectă, cel puțin pentru mine. În momentul în care vin într-un oraș și cam asta aș vrea să văd, haos. Mie îmi place haosul. Andrei, nu? Mai mult sau mai puțin. Priviți cum trec scuterele printre oameni. Vedeți și aici, toată lumea vine în acest loc pentru a face poze cu imaginea lui Maradona. Tot de aici vă puteți cumpăra și tricouri oficiale, cam așa scrie. Dar fie vorba între noi, în Napoli, la toate tarabele găsiți tricouri oficiale. Îl găsim peste tot. Centrul istoric din Napoli este o zonă veche, plină de influențe din diferite culturi și perioade istorice, cu foarte, foarte multe scutere care trec peste tot. Sunt la fiecare pas, mai ales pe aceste străduțe. Trebuie să fii foarte, foarte atent pentru că dau peste tine, pur și simplu. O mare parte din centrul vechi al acestui oraș, aproape 1000 de hectare, este zonă protejată de către UNESCO. Vorbim despre unul dintre cele mai mari centre istorice din Europa, un labirint de străzi care încă păstrează structura originală, ziduri vechi de secole, ruine grecești și romane, catacombe misterioase, palate și biserici vechi. Aici se află peste 30 de muzee și 448 de mănăstiri și biserici peste tot prin oraș. Vezi mănăstiri, vezi astfel de altare. Oamenii sunt extrem de credincioși. V-am mai spus, mie aceste locuri îmi plac foarte mult, chiar dacă sunt aglomerate, sunt ceva mai dificile, haideți să le numim așa, dar îmi plac foarte mult. Peste tot avem rufe la uscat întinse pe sârmă. Aici încă se practică. Nu uitați să apăsați și voi butonul like. Vedeți cum arată aceste blocuri, aceste apartamente. Avem și un cățel frumos. Bine, este câine în toată regula. Haine peste tot. Este ceva normal aici în Napoli. Cu toate că avem haos, foarte mult haos, această zonă este curată. Bine, sunt și foarte multe restaurante, mă gândesc că oamenii fac curățenie pentru că altfel clienții lor ar ocoli aceste restaurante. Este greu să te deplasezi pe aceste străzi. Nu ai vrea să fii curier prin această zonă. Hai, Andreea, curaj! Da, este dificil pentru toată lumea. Asta este viața. Bine ați venit în Napoli, dragi prieteni! Și copiii merg pe scutere. Că tot veni vorba de copii, mi-am adus aminte pentru că ieri, în momentul în care am ajuns aici, am văzut doi copii, două fetițe, cred că aveau undeva la 7-8 ani. Maxim 10. Și mergeau pur și simplu pe aceste străzi. Și acestea două, dar acestea sunt ceva mai mari, care au trecut.
Oricum, am reușit să le filmez, așa că o să vă pun imaginile aici. Nu știu cât de legal este să circuli pe drumurile publice în aceste condiții, dar așa e în Napoli. Da. Este surprinzător să văd atât de multe haine la vedere. Peste tot sunt, v-am zis, peste tot, chiar și la parter. Omul locuiește la parter, scoate hainele la uscat în stradă, fără probleme. Este surprinzător să le văd așa, pentru că Napoli are această faimă unde totul este periculos, toată lumea fură, mașinile sunt blocate, au voloanele blocate, lanțuri pe scutere, iar hainele stau liniștite în acest cartier. Nu știu exact cum funcționează lucrurile aici. Cred că va trebui să vin și să rămân o lună de zile pentru a înțelege exact care este situația, pentru că vii 3-4 zile, o săptămână și mare lucru nu reușești să înțelegi. Vezi lucrurile doar din punct de vedere turistic. Foarte multe cenți de firmă, ceasuri, ochelari, Gucci, Armani. Aici găsiți orice, totul 100% contrafăcut. Pizza este extraordinară în această zonă. Bine, în toată Italia pizza este bună, este pe gustul meu cel puțin. Parfumuri. Oamenii aici pur și simplu vin cu scaunul de acasă, se așează pe trotuar sau pe stradă, ca în cazul de față, și vând de toate. Suveniruri, 1,50 € un preloc. Sunt foarte, foarte mulți turiști de peste tot. Atmosfera de sărbătoare, chiar dacă suntem în mijlocul săptămânii, astăzi este miercuri. Gata, am terminat cu țările în conflict, mergem în țări mai liniștite, ne focusăm mai mult pe obiectivele turistice, cel puțin pentru o perioadă. Anul viitor vedem ce se va întâmpla, o să mergem către noi continente, o să vedeți. Așa că rămâneți aproape. Oamenii încep să deschidă restaurantele, pentru că aici, după ora 1, greu mai găsești ceva deschis. O să mai vizităm câteva țări prin Europa, pentru că în noiembrie o să fim în România, avem câteva lucruri de rezolvat. Așa că vedem ce țări, încă nu avem nimic pe listă, dar cred că vor veni vloguri interesante. Ca de obicei o să prezentăm ambele laturi, atât pozitiv cât și negativ. Acolo unde este cazul, dacă într-adevăr sunt locuri negative prin țările prin care ajungem, am găsit ceva interesant aici în față. Adică nu știu ce se întâmplă. Andiamo Gigi. Le pune ceva în pahar și... Interesant mod de a-ți face reclamă. Problema o reprezintă aceste scutere care sunt peste tot. Te calcă dacă nu ești atent. Bine, noi suntem în mijlocul străzii. Noi încercăm să găsim un restaurant pentru că ni s-a făcut foame. Problema e că marea majoritate sunt închise la această oră. În zona turistică, într-adevăr, găsim restaurante deschise, doar că acolo prețurile sunt pentru turiști, iar noi încercăm să le evităm. Adică sunt restaurante deschise, doar că nu vreau să dau 16-18 € pe o farfurie cu paste aici, când pot să plătesc 6 € pe ea. Aici avem fructe, 2,50 € kilogramul de lămâi, portocale 1,50 €, nu arată tocmai plăcut, 1,40 € pepenele, 4 € nucile, ardei 2 €, roșii 1,50 €, avem și la 2 €. Prețurile nu sunt atât de mari în această zonă a Italiei, nici calitatea nu cred că este cea mai bună. Într-adevăr, mâncarea este bună aici, toată lumea laudă mâncarea din Napoli, așa este și mie îmi place, doar că nu este cea mai sănătoasă, este de multe ori
plină de sosuri, cu foarte multă grăsime, prăjeală, delicios, dar nu sănătos. De cele mai multe ori, v-am zis, nu este cea mai sănătoasă. Priviți cum arată hârtia igienică aici. Îl avem pe Trump, Putin, toți politicienii, Angela Merkel. Aici, din păcate, este muzica tare, nu o să pot filma prea mult. Avem tutun, 20 de euro baxul, 2 euro pachetul. Vă dați seama de unde provin aceste țigarete. Nu vreau să le filmez prea mult pentru că nu vreau să le fac reclamă. Avem și aici foarte multe persoane care dorm pe stradă și cerșesc. Urăsc aceste coșuri de gunoi pentru că fac foarte multă mizerie în oraș, nu sunt golite la timp și lumea continuă să arunce, chiar dacă ele sunt pline. Prin urmare, vă imaginați și voi cum arată orașul. Omul pur și simplu și-a pus salteaua aici, are și o pătură cu care să se acopere și doarme liniștit. Miroase a iarbă peste tot în această zonă. O să ieșim și mai pe seară pentru a vedea care este atmosfera. Am ieșit din centrul vechi, ne îndreptăm spre cazare. Priviți ce e pe jos. Este o mizerie cum doar prin Asia am mai văzut. Dacă tot am dat peste acest mercato, peste această piață, trecem fugitiv prin ea. Haine la 1 euro, cred că sunt la una a doua, second hand, 3 bucăți la 10 euro. Au etichetă, nu știu acum dacă sunt noi sau nu. Foarte multe lucruri contrafăcute se vând aici. La țigarete o să luăm în stânga, pentru că văd fructe, legume, 2,50 € pachetul, ouă, 1,20 €, conserve, miere de albină, 10 ouă, 2,50 €, din nou. Aici avem scoici, fructe mare, vongole. Așteptam să fie mult mai aglomerată această piață, dar nu. Avem acolo scoici coțe la 5 euro kilogramul. Prețurile nu sunt atât de mari în comparație cu ce am văzut până acum în Italia. În această porțiune unde avem fructe și legume este curățenie, nimic de reproșat. Avocado 2 euro, bananele 1 euro, dar arată cam ciudat. Sunt trecute. Da, fără doar și poate este mult mai curat față de cum am găsit eu acest loc acum 3 ani. Nu știu ce s-a întâmplat, dar la prima vedere pare că lucrurile s-au schimbat în bine. Aici era de Doamne ferește. O să revenim și mai pe seară pentru a filma câteva cadre. Avem poliție peste tot la fiecare pas. Iar asta e bine, pentru că schimbările se văd chiar și într-un astfel de oraș cu o astfel de reputație. Cu toate acestea se vând foarte multe lucruri de contrabandă, de la țigări până la cele mai rele droguri. Toate drogurile sunt rele, dar și acolo pur și simplu s-a așezat la umbra unei mașini, la 3 metri de poliție. Din nou, alba neagră peste tot. Cred că sunt 10 persoane care pur și simplu jefuiesc lumea pe stradă, în drumul mare. El este tipul care a pierdut cam 150 de euro până acum. Acolo se joacă, iar la 100 de metri, nici 100 de metri, avem armata care păzește populația, care apără populația de astfel de lucruri, de astfel de infractori. O apără între ghilimele, mai mult sau mai puțin, pentru că lucrurile acestea se întâmplă chiar sub ochii lor. Nu doar armata, chiar și poliția trece pe aici. Chiar înspre ei se îndreaptă, sunt curios dacă o să le facă ceva. Nu știu dacă reușesc să îi prind din urmă, pentru că eu sunt ceva mai departe. Vreau să văd dacă se întâmplă ceva. Oamenii sunt acolo, în același loc. Poliția pur și simplu a trecut pe lângă ei. Poliția, armata, absolut toată lumea. Aici oamenii joacă fără probleme. Nu. Zice că nu video. Deci îți pune mâna fix în fața camerei
și poliția pur și simplu trece pe lângă ei fără să zică nimic. Dar pe tine te ia. Why? Perché? Perché no? Vuole vedere che succede là? Vuole vedere che succede là? Perché no? Non si può? No, dimmi. Devin și irascibil. Da, bine ați venit în Napoli, dragi prieteni, locul unde poliția nu are autoritate. Pur și simplu, oamenii sunt jefuiți pe stradă în miezul zilei și poliția nu face nimic. Armata este aici, nu face nimic. Da, asta este realitatea. È stato pure coraggioso perché c'era un'altra persona, se ne andava e lui invece ti ha buttato a posto. Sì, sì. Vabbè, io faccio il travel blogger, quindi... Sì, no, infatti l'avevo capito, perciò ti sto Sì. dicendo. Ma la cosa che mi stupisce è che perché la polizia non fa niente? Perché... La polizia non fa niente perché questo va anni da, cioè questa cosa va dal 1980. Sono 30-40 anni che va avanti questa storia. Ormai pure la polizia non ce la c'è, si è scocciata pure. Infatti loro prima stavano là e ora si sono messi qua, proprio per la polizia. Io sono dalla Romania, quindi... Ok, ho tanti amici rumeni, brave persone proprio. Rumeni sono proprio miei fratelli, sono proprio persone davvero, sono come i napoletani, uguali, identici. Sono tanti amici rumeni a Roma, quindi sì, è una bella cultura pure la Romania. Sì. Vabbè. È stato un piacere. Grazie mille. Buona giornata e buon lavoro. Grazie. Ciao. Ciao. Gata, am ajuns și la restaurant. Ne-am luat paste cu vinete, ragu, busuioc, roșii. Arată și miroase foarte, foarte bine. 6 euro porția. Am primit și pâine. Cam așa arată localul. Vreau să vă spun că sunt extraordinare. Ce vă spuneam mai devreme, folosesc foarte multe sosuri uleioase, dar sunt gustoase. Merge. Îți plac, Andreea? Facem scarpeta. Delicious. Aici e colesterol. La fel, doi avem o salată cu ton, câteva legume la grătar și o bucată de carne de porc cu lămâie. 6 euro salata, iar legumele cu carnea alți 10 euro. Gata, 35 de euro pe tot ce ați văzut acolo. 4 euro copertă, 4 euro este locul la masă practic. În rest, prețurile sunt super decente din punctul meu de vedere. 6 euro o porție de paste și au fost din belșug pentru că practic ne-am săturat cu pastele. Felul 2 a intrat mai greu. Asta zic, în momentul în care mănânci prin locurile super turistice plătești de 2-3 ori mai mult. Aceeași porție de paste acolo în cartierul spaniol ne costa undeva la 12-13 euro. Cam în această zonă avem noi cazarea. Suntem între centrul vechi și gară. Undeva în acea parte avem gara, iar pe acolo centrul vechi. Acum vom face o scurtă plimbare pe înserat. Cam într-o oră ar trebui să se însereze. Nu te lasă să traversezi nici măcar pe trecerea de pietoni. Te claxonează. Dar pur și simplu este ceva normal aici în Napoli. Am ieșit puțin prin această zonă pentru că am văzut câteva lucruri interesante pe care aș vrea să vi le prezint și vouă. Nu o să pot filma orice pentru că această zonă este mai sensibilă. O să vă dați imediat seama de ce. O să filmez mai pe ascuns, dar cred că o să vedem lucruri interesante, atât eu cât și voi. Cam așa se fac cumpărăturile. Magazinul de desubt. Iar doamna, foarte, foarte frumos. Prin acest cartier femeile pur și simplu stau pe scaune și au scos scaunele în fața apartamentului și își așteaptă posibili clienți, cum este și această persoană. Foarte multe sunt din Asia, iar acestea sunt apartamentele. Mai devreme era o persoană aici, acum nu mai este. Avem și matroane, după cum ați putut observa. De multe ori n-am cum să le filmez pentru că se uită insistent la tine și nu aș vrea să îmi creez probleme pe aici.
Vreau să vă zic că aceste persoane nu se feresc, sunt în văzul tuturor, mame cu copii pe stradă, persoane peste tot, iar ele stau, cum era și aici în stânga, și își așteaptă clienții, potențiali clienți. Văd multe uși închise, ceva mai devreme erau deschise, mai avem o domnișoară acolo care negociază. Aici este căsuța. Pe această stradă sunt foarte multe, toate clădirile din partea dreaptă, doar că m-au văzut că filmez și au intrat aici în acest garaj. Este ceva mai dificil să le filmez pentru că în momentul în care te văd se ascund, spre deosebire de alte țări, cam așa se procedează aici. Nu-ți zic nimic, cel puțin până acum nu mi-au spus nimic, dar fug. O luăm și noi pe aici, vedem ce se întâmplă. Văd foarte mulți copii care se joacă acolo în față. Sunt 4 persoane care deja se uită cu insistență, dar lucrează în domeniu, toate 4. Doar că cel puțin nu și-au dat seama că le filmez. Ideea este că pe aici este mai mult sau mai puțin ca în junglă. În această zonă văd că se vând foarte multe lucruri vechi, uzate. Da, pare totul abuziv, pentru că nu este o piață. Fiecare vinde ce poate, cum poate, unde poate. Din păcate, calitatea imaginilor nu o să fie atât de bună pentru că filmez cu telefonul pe ascuns, pentru că aceste persoane nu sunt atât de prietenoase. Sunt curios care va fi situația în momentul în care voi merge în Africa, dacă se vor comporta la fel sau atitudinea lor va fi alta. Rămâne de văzut. Strada este plină cu produse contrafăcute. Acolo în față avem piața pe care ați văzut-o ceva mai devreme, doar că seara lucrurile se schimbă. Acest domn vinde un cuptor cu microunde. Fix prin această zonă magazinele se închid, iar prostituatele își fac apariția. Din când în când va trebui să le spunem pe nume. Persoanele ce practică cea mai veche meserie din lume sunt peste tot din această zonă. Partea bună, avem poliție peste tot. Pentru vlog nu este atât de bine pentru că toată lumea a fugit, toată lumea fuge în momentul în care poliția își face apariția, își strâng tarabele între ghilimele, pentru că nu sunt tarabe, oamenii pur și simplu și-au pus lucrurile pe stradă și o mașină de la Garda de Finanțe, toată lumea face curățenie pe loc, nimeni nu comentează. Să știți că nu exagerez când spun că acum 3 ani orașul era mult mai mizerabil. Se pare că lucrurile se schimbă și aici, se schimbă în bine. Din păcate, problema imigranților încă persistă, sunt peste tot și devin din ce în ce mai greu de filmat pentru că legile aici în Italia sunt ciudate. O să vă dau un exemplu banal, dar foarte real. Dacă îți intră hoții în casă, iar tu ești pe pat, hoțul intră, îți fură televizorul, nu ai ce să-i faci, nu poți să te iei de el, nu poți să-i faci nimic, trebuie să-l lași, pentru că în caz contrar o să ai probleme. Dacă faci greșeala și îl prinzi sau îl închizi în casă, te dă în judecată pentru sechestru, o să ai mari probleme. Nu glumesc, cam așa sunt legile în această țară. Sau să spunem că ai gratii la geam, iar ca prin minune el reușește să intre în casă printre ele și se accidentează, te poate da în judecată pentru că s-a lovit la tine în casă. Știu cum sună, este penibil,
dar este crunta realitate. Știți, Italia, țara unde poți să treci, să traversezi strada pe oriunde, fără probleme, țara unde mașinile te lasă să traversezi. Ei bine, acest lucru se întâmplă aproape peste tot în Italia, dar nu și aici, în Napoli. Aici totul este diferit, totul este ciudat, dacă e să mă întrebați pe mine. Și da, principala problemă o creează imigranții. Nu am nimic cu ei, am spus-o și în alte vloguri, dar acolo unde este prea mult, este prea mult. Din păcate, foarte multe probleme sunt cauzate de aceste persoane. Știu că nu toți imigranții creează probleme, știu că și noi, românii, suntem aproximativ la fel când vine vorba de Italia, suntem foarte mulți români aici, doar că noi nu facem astfel de lucruri, suntem mult mai educați. Chiar și cei mai needucați dintre noi sunt mult mai educați față de anumite persoane care vin din Africa. O spun fără reținere pentru că știu că acesta este adevărul. Educația, oricât de puțină ar fi, ajută. Din păcate, acestor persoane le lipsește, pentru că tu astăzi îl ajuți, iar mâine îți dă în cap fără reținere. Pe aici dorm, pe sub copaci, în piețe, sunt peste tot. Da, din păcate Italia are o problemă reală, autoritățile nu vor să recunoască acest lucru. Oamenii știu, italienii știu, oamenii de rând se lovesc de această problemă în fiecare zi. Este inutil că ei își trimit armata zi de zi, văd armată peste tot, pentru că așa s-a ajuns. Armata trebuie scoasă pe stradă pentru a proteja populația de imigranți, dacă vă vine să credeți. Dacă în Ucraina armata protejează populația de invadatorii ruși, chiar dacă foarte mulți dintre voi nu sunteți de acord cu asta, aceasta este varianta oficială. Ei bine, aici în Italia, armata protejează cetățenii de imigranți. Este ireal, am văzut și în Roma, în gara din Termini, dar și prin oraș, foarte multă armată care stă fix în locurile unde sunt imigranții, unde este cea mai mare concentrație de imigranți. O mare parte din ei sunt oameni corecți. Sunt și cei care lucrează cinstit, dar un procent foarte mare este alcătuit din persoane care nu au nimic de pierdut, iar pentru 5 euro sunt capabili să facă orice, iar asta este de neacceptat într-o țară europeană și nu numai. Poate că bat câmpii sau spun asta pentru că Italia este una din țările mele preferate, este a doua casă practic pentru mine, dar așa văd eu lucrurile. Cu toate acestea, nimic nu se compară cu ce am găsit în Atena, nici măcar situația din Napoli nu este atât de gravă precum cea din Atena. Aici lucrurile stau prost, sunt urâte, dar ceea ce am văzut acolo este la alt nivel. Cred că este momentul să încheiem acest vlog aici, așa că vă mulțumesc foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like, să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume și să vă abonați la canalul de YouTube dacă încă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați să distribuiți vlogurile, în felul acesta ajung la cât mai multă lume, iar pe mine din nou acest lucru mă ajută, așa că ne vedem data viitoare. Numai bine!